Legumele se strică din cauza căldurii. În această piață din Reșița, chiar dacă sunt ferite de razele soarelui, legumele și verdețurile se ofilesc văzând cu ochii. Comercianții fac eforturi pentru a păstra marfa proaspătă. Toată ziua la robinet cu apă, pentru că nu avem climă, nu avem absolut niciun fel de condiții. Marfă românească și asta se strică, nu e din aia de import să țină... Unele rezistă, dar nu prea mult. Deci azi, mâine și cam atâta. La temperaturi sufocante, puținul profit așteptat se topește și el rapid. Ce se strică, le aruncăm la tomberon, ce rămâne, le vindem. Căldura crește riscul ca unele alimente să se altereze mai repede. Medicii ne sfătuiesc să cumpărăm produse din locuri autorizate și să respectăm câteva reguli simple dacă vrem să evităm toxi-infecțiile alimentare. Cât mai repede posibil după cumpărare, alimentele de origine animală să fie introduse în frigider, să păstreze alimentele gătite în recipiente acoperite, produsele care au fost decongelate să nu se recongeleze, să spele bine fructele și legumele înainte de a le depozita în frigider și înainte de a le consuma. Cu fiecare oră, vremea toridă câștigă teren. Așteptăm în Câmpia Române deja valori în jurul la 37 de grade și estimăm că acest val de căldură își va atinge, să zicem așa, pragul limită undeva luni, când ne așteptăm la maxime spre 38-39 de grade, tot în zona de Câmpia Olteniei și Muntenii. Tot în acea zi ne așteptăm la caniculă în aproape toată țara, adică peste 35 de grade. Printre betoanele încinse ale orașelor, organismul va resimți temperaturi mai mari și cu 5 grade Celsius. Omul are și el contribuția lui la intensificarea valurilor de căldură. Practic, gazele cu efect de seră sunt cauza principală. Există aceste gaze în atmosferă și nu avem tehnologie să extragem, de exemplu, dioxidul de carbon. Iar dioxidul de carbon, în mod natural, rămâne destul de mult timp în atmosferă, zeci de ani, poate și sute de ani. Și atunci, de aici e problema principală, că nu avem o tehnologie. Și singura soluție pe care o avem acum este să reducem din emisie. O ușoară răcire a vremii va începe de marți. Până atunci, vremea toridă va aduce local și furtuni care vor lăsa în urmă grindină și acumulări de apă de până la 25 de litri pe metru pătrat.